Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Halil Ibrahim a fost un nume care a atins apogeul carierei cu primele 2 sezoane ale serialului de televiziune Emanet și a câștigat admirația publicului prin prestația sa din acea perioadă. Cu toate acestea, din păcate, începând cu al 3-lea sezon, a cunoscut un declin serios atât în carieră, cât și în imaginea sa în ochii fanilor săi. Unul dintre cele mai mari motive pentru acest declin a fost alegerea partenerilor cu care a lucrat recent și eșecurile în proiectele în care a fost implicat. În primele sezoane ale serialului de televiziune Emanet, Halil Ibrahim a reușit să atragă atenția ca actor talentat. Profunzimea și carisma pe care le-a adus personajului său au ținut publicul lipit de ecran. Cu toate acestea, pe măsură ce seria a progresat și a început noul sezon, s-a remarcat că se luptă să creeze același efect. Performanța sa din al 3-lea sezon a dezamăgit publicul și a devenit un punct de cotitură în cariera lui Halil Ibrahim. În plus, în acest sezon, a devenit cunoscut mai mult pentru popularitatea în creștere a serialului decât pentru talentul său actoricesc. Acest lucru a făcut ca cariera lui să scadă încet. Este evident că acest declin în cariera lui Halil Ibrahim se datorează partenerilor cu care a lucrat. Recent, majoritatea deciziilor pe care le-a luat cu privire la cariera sa de actor au fost departe de a reflecta talentul său. Cel mai mare exemplu al acestor decizii a fost munca lui cu Melissa D'Angelo, care nu era o actriță talentată și era cunoscută pentru dependența de alcool, femeie și scandaluri. Dominația Melissa D'Angelo asupra lui Halil Ibrahim i-a afectat profund atât viața personală, cât și cea profesională. Halil Ibrahim a cedat manipulărilor Melissa D'Angelo și i-a dat frâiele propriei cariere. Această relație cu Melissa D'Angelo a zdruncinat profund cariera lui Halil Ibrahim. Eșecurile sale în cariera sa de actor sunt observate nu numai de public, ci și de mulți din industrie. Halil Ibrahim și-a pierdut atât respectul, cât și credibilitatea în acest proces. Acum este amintit ca un actor care nu generează atât de multe așteptări ca înainte și participă la proiecte eșuate. Al 3-lea sezon al serialului de televiziune Emanet poate fi văzut drept cel mai mare punct de rupere din cariera lui Halil Ibrahim. Succesul obținut în primele 2 sezoane a făcut loc unei povești de eșec în sezonul 3. Carisma și talentul lui în ochii publicului au început să se estompeze după acest sezon. Telespectatorii care își amintesc cele mai strălucitoare momente ale lui Halil Ibrahim au fost profund dezamăgiți de acest declin. În urma acestei situații, nu ar fi greșit să spunem că Halil Ibrahim a atins un punct de cotitură important în cariera sa de actor. Cu toate acestea, Halil Ibrahim ar fi avut șansa de a-și recupera cariera. Această oportunitate ar putea fi să se ridice din nou prin participarea la proiecte talentate și de succes. Din păcate, nu a putut profita de aceste oportunități. În special, având un partener care s-a autovătămat, i-a fost și mai dificil să gestioneze acest proces. În această perioadă sub influența Melissa D'Angelo, cariera lui a luat o direcție descendentă. Ceea ce a fost și mai rău a fost că Halil Ibrahim a permis direcția, dominarea și manipularea unei femei nepoliticoase precum Melissa D'Angelo în acest proces. Halil Ibrahim pare să se fi lăsat sub controlul Melissa D'Angelo, lăsând conducerea propriei cariere în mâinile ei. Acest lucru a accelerat declinul personal și profesional. Acest colaps în cariera lui Halil Ibrahim i-a afectat negativ nu numai abilitățile de actor, ci și personalitatea. Acest proces prin care a trecut Halil Ibrahim aproape l-a dus la finalul carierei. Halil Ibrahim, care nu a mai putut participa la proiecte mari ca înainte și a încetat să mai fie un actor notabil, încetul cu încetul a început să fie uitat. Dacă presa achiziționată nu ar fi asociat în mod constant numele și fotografiile lui Slatircoglu cu Halil Ibrahim, poate că numele lui Halil Ibrahim ar fi fost uitat astăzi.
Datorită numelui și popularității Zlatirkoglu, Halil Ibrahim reușește în continuare să rămână pe ordinea de zi, dar acest lucru nu poate împiedica declinul carierei sale. Acest declin în cariera lui Halil Ibrahim i-a afectat nu numai viața profesională, ci și imaginea personală. Halil Ibrahim, care a fost un actor iubit și respectat, este acum amintit ca cineva care a participat la proiecte eșuate și și-a pierdut carisma. Impactul relației sale cu Melissa D'Angelo asupra acestui proces aproape a provocat sfârșitul carierei sale. Acest colaps în cariera lui Halil Ibrahim i-a umbrit abilitățile de actor și a schimbat complet imaginea în ochii publicului. Drept urmare, cariera lui Halil Ibrahim aproape că a dispărut după al treilea sezon din Emanet. Cel mai bun moment actoricesc al lui Halil Ibrahim a fost în primele 2 sezoane ale serialului. Cu toate acestea, după ce a acceptat să lucreze cu un partener care nu era un actor talentat și era cunoscut pentru scandaluri, a început să-și piardă talentul și carisma. Respectul și admirația publicului față de el s-au diminuat treptat. Halil Ibrahim nu mai este un actor implicat în proiecte mari precum era înainte. Relația sa cu Melissa D'Angelo a accelerat acest colaps al carierei sale și îl împinge încetul cu încetul pe Halil Ibrahim spre dispariție din scena actoriei. Dacă nu ar fi fost numele și popularitatea Zlatirkoglu, poate că numele lui Halil Ibrahim ar fi fost uitat astăzi. Din păcate, acest declin în cariera lui Halil Ibrahim i-a umbrit abilitățile de actor și a schimbat complet imaginea în ochii publicului. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Zla, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascali